Hei, salutare oameni frumoși! Suntem în ziua 6-a a carantinei cu beneficii, a programului nostru carantină cu beneficii. Astăzi abordăm în continuare partea aceasta minunată, cum trecem de la vis la realitate. Am discutat despre faptul că avem cu toții un vis. Așa și? Bun, ai un vis. Și cum faci ca acel vis să nu fie doar vis? Cum faci ca acel vis să fie realitatea ta? Căci dacă nu, la ce ne ajută? Adică, da, să visăm este frumos, după cum ziceam, și imaginația nu are limite, dar nu este suficient. Adică, odată ce avem acel vis, mă gândesc că nu-l avem doar așa din lipsă de ocupație, da? Dacă nu facem ceva, acel vis nu va face parte din realitatea noastră. Bun, și de unde începem? De unde începem, dragilor? Cum facem trecerea de la vis la realitate? Păi totul începe cu o decizie. Ai auzit bine, cu o decizie. Fiindcă altfel lucrurile rămân la nivel de vis. Chiar și atunci când nu iei o decizie, faptul că nu iei o decizie este tot o decizie. Îți determină cursul acțiunilor. Adică rămâi fix în situația în care ești acum. Dacă vrei ca lucrurile să se schimbe, tragi linie. Tragi linie și, cum s-ar zice, o iei de la capăt. Creezi ceva nou. Dar decizia aceasta trebuie să fie o decizie luată cu adevărat. De multe ori noi spunem anumite lucruri, spunem ceva de genul: vreau și eu să slăbesc nu știu câte kilograme, vreau și eu să am mai mulți bani, dar inclusiv dacă auzi pe cineva când spune aceste lucruri, îți dai seama că este, după cum ziceam așa, efectiv un vis, dar un vis din ăla frumos, știi, ca și cum te-ai trezit dimineața, ce frumos am visat eu, dar nu o să devină realitate. Gândește-te când ai stat de vorbă cu un om, da, te-a zis visul lui, dar te-a făcut să visezi și tu, te-a făcut să-ți imaginezi și tu ce zice el, aproape că simțeai și atingeai visul lui, ce-și dorea el. Știi de ce? Este diferit între vreau și eu să slăbesc un pic așa sau să am mai mulți bani, și acea persoană care atunci când îți spune ce vrea să facă, parcă e palpabil visul. Fiindcă în spate este o decizie, dar este o decizie autentică, este o decizie adevărată, o decizie care dă claritate. Asta, de fapt, îți dă voie să creezi totul după. Cât timp decizia aia nu este autentică și totul este așa de ce frumos ar fi dacă, nu vei face acțiune. Decizia autentică este cea care te duce la acțiune. No, bun, și poate te întrebi, eu chiar aș vrea, dar cum fac să iau decizia aia, da? Adică realizez conștient acum că ceea ce am făcut a fost și eu să visez frumos și să-mi doresc ceva. Cum fac? Cu ajutorul întrebărilor poți ajunge să iei decizia aceea care să te facă să transformi visul în realitatea ta. Există chiar și un model, se numește modelul GROW, cred că o parte dintre voi sunteți familiarizați cu ei, este un acronim GROW, vine de la goals, adică obiective, realitatea, R vine de la realitatea în care suntem noi, O vine de la partea de opțiuni, iar W vine de la partea de dorință, da, de will. No, bun. Hai să vedem cum trecem un pic prin întrebările astea rapid, astfel încât voi, adică tu, mai exact, să poți să iei decizia să transformi visul acela în realitate. Păi hai să vedem ce anume îți dorești, da? Ce anume vrei să obții? Atenție, deci această structură pe care eu vă dau acum este valabilă indiferent de obiectiv. Asta este partea frumoasă, că vorbim de partea de stat acasă și cum să transformăm, să fim mai eficienți. Apropo că vorbeam de partea aceasta, fiindcă mulți oameni au cerut partea de claritate, de structură, de eficientizare a acestei perioade. Acesta este răspunsul, da? Deci ce vrei să obții? Și îți răspunzi, da? Exact cum ziceam eu mai departe. Apoi, ce vrei să dezvolți diferit
față de ce ai făcut până acum, fiindcă poate că ai început să faci câte ceva, da? Poate că oricum ai lucrat, da? De o săptămână și ceva de când stăm acasă, în mod cert ai lucrat. Bun, ce vrei să fie diferit? Fiindcă ai tras niște concluzii, ceva nu ți-a plăcut, că altfel dacă toate ar fi bune și frumoase, n-ai vrea să schimbi nimic. Asta îți va da partea de obiectiv, vei contura obiectivul, îți va da claritate în ce direcție vrei să te îndrepți. Atâta timp cât știi direcția, deja vei începe să intuiești cam ce obiceiuri ar trebui să ai, astfel încât să te ducă acolo. Dacă tu nu ți-ai stabilit clar direcția, dacă tu nu simți partea aceasta de obiectiv în sine, este foarte greu să te îndrepți acolo. Știți expresia că mergi ca curca beată? Păi cam așa e, dacă nu știi obiectivul, nu știi ce vrei, dar concret, nu așa, mi-aș dori mai mulți bani? Ce înseamnă mai mulți? Îți dau 1 leu, ai mai mulți bani, e ok pentru tine? Stai să vezi cum o să constați că nu este ok, că vroiai, dar nu 1 leu. Da? Adică aici vreau să plusez cu partea de claritate. Du-te înspre obiectiv încât să-l simți. Iar apoi vezi care este realitatea ta. Bun. Definește-o, adică ce ai reușit până în prezent, am lucrat, cum s-a desfășurat activitatea, încearcă să vizualizezi toată partea aceasta, vezi ce este diferit la tine față de ceilalți, încearcă să compari astfel încât să-ți dai seama care este efectiv partea ta de realitate, cu ce te confrunți tu. Ce ai încercat și a mers, ce ai încercat și nu a mers, da? Sau de ce nu ți-ai atins până acum obiectivul? Mi-am notat câteva aspecte, de aceea mă mai uit, astfel încât să nu uit să vi le spun și vouă, să mă asigur că vă ofer acele informații care să vă ajute într-adevăr să ajungeți acolo unde vă doriți. Da? După ce ai trecut prin partea aceasta, deci acum știi ce vrei, ți-ai dat seama ce ai încercat, ce ai testat, care este realitatea ta, care sunt circumstanțele tale. Țineți minte că eu vă ziceam de familie, de copii, de toți cei care vă influențează, fac parte din realitatea voastră și va trebui să țineți cont, fiindcă altfel tot planul vostru de acțiune o să se năruie dacă nu țineți cont de toate aspectele din realitate. Da? Următorul nivel este partea de opțiuni. No, bun, acum că ne-am clarificat aceste lucruri, să mergem mai departe, să mergem la opțiuni. De exemplu, ce variante ai putea folosi imediat? Fiindcă sunt lucruri pe care le-ai putea folosi imediat. Țineți minte, v-am dat acea structură, da? Să structurezi ziua. Ce altceva ai mai putea folosi? De exemplu, să-ți stabilești o ierarhie, adică să vezi care sunt task-urile cu importanța cea mai mare. O să mai discutăm de partea aceasta, să vedem și cum facem concret acest aspect, da? Cum punem prioritățile și cum lucrăm astfel încât să eficientizăm. Dar dau mai multe întrebări, fiindcă nu toată lumea vrea partea de eficiență în muncă, da? Bun, am putea să mergem ce fac alții. Dragilor, nu vă sfiiți să vă uitați în jur, aveți mentori, aveți oameni pe care voi îi admirați. Uitați-vă ce fac aceștia. Este plin acum internetul de programe care să vă ajute. Sunt din ce în ce mai mulți psihologi sau life coach care își oferă cunoștințele astfel încât să ne ajute pe noi să trecem de această perioadă, exact așa cum fac și eu. Luați exact ceea ce vă trebuie vouă de la fiecare. Găsiți varianta care vi se potrivește pe suflet vouă. Și nu vă sfiiți să întrebați. Dacă vedeți că aveți o prietenă, un prieten care este foarte eficient și îl admirați, puneți întrebarea: ce faci tu? Cum faci tu astfel încât să obții partea aceasta de eficiență? Sau cum faci tu de te înțelegi atât de bine cu copilul? Cum faci tu de te înțelegi atât de bine cu soțul? Nu vă sfiiți să obțineți informații, precum un brainstorming. Ce am putea să mai întrebăm? Bun. Ce mă ajută pe mine este să-mi dau seama iarăși dacă într-adevăr lucrurile s-ar schimba, dacă, nu știu, ar apărea peștișorul auriu și mi-ar îndeplini dorința, da? Și obiectivul meu ar deveni realitate fix în această clipă. Cum aș simți?
Adică dacă tot vorbim de eficiență, dacă ai fi eficient și ai face lucrurile, brici, așa, ar merge strună, cum s-ar schimba? Ce s-ar schimba? Ce devine posibil într-o astfel de situație? Cum te-ar percepe ceilalți? Cum te-ar percepe soțul tău, dar copilul tău? Gândiți-vă că dacă tu devii mai eficient, automat vei avea mai mult timp care îl vei putea aloca către alte acțiuni. Ce ai putea să faci cu acel timp? Mergeți mai departe, folosiți-vă de imaginație, fiindcă al nostru creier, mintea noastră nu face diferența între realitate și imaginar. Momentul în care noi ne imaginăm, ia ghici, în spate rulează niște mecanisme care ție îți vor scoate opțiuni la suprafață și tu vei realiza ce poți face. Dar trebuie să-ți imaginezi că dacă tu nu te pui în situația aia cu obiectivul realizat, el nu are de unde să-și tragă emoția, nu are de unde să-și tragă forța pentru a trece și la partea de acțiune. N-are cum să aibă viziunea. Gândiți-vă că nimic n-a existat fără ca cineva să aibă o viziune înainte. Absolut nimic. Telefonul, așa cum îl știm noi, da? Nu a existat până când cineva nu a avut o viziune să-l facă, până când cineva nu și-a dat seama ce devine posibil dacă se inventează un astfel de dispozitiv. Așa și noi. Lăsați-vă să visați, dați-vă voie să visați astfel încât să vedeți ce devine posibil. Momentul în care vă veți da seama de aceste lucruri, ei, dragilor, atunci veți avea și voința. Atunci veți trece la partea de acțiune, fiindcă veți simți efectiv în corpul vostru cum căpătați energie și cum vă vine să mergeți spre partea de acțiune. Și când veți simți într-adevăr acest lucru, veți putea să mergeți cu alte întrebări mai departe. De exemplu, ce poți face imediat? În momentul în care realizezi ce pot face imediat, apropo de eficiență, da, să-mi structurez ziua, și care ar fi următorul pas? Păi următorul pas ar fi să îmi dau seama, de exemplu, care sunt task-urile importante, să încep cu acelea, începe cu ce nu-ți place, chiar este și o carte pe care vă recomand, să încep cu acelea astfel încât să-mi crească eficiența și mai mult, da? Sau pot să mă întreb, bun, am făcut asta, ce sprijin pot beneficia? Cine mă poate ajuta? Poate pot să implic copilul să facă ceva sau poate pot să implic soțul. Gândiți-vă că efectiv se deschid uși, se deschid posibilități și oportunități în momentul în care faceți acest lucru. Dar da, trebuie să vă dați voie să parcurgeți acest proces. Ce v-am dat eu, acest model, este chiar unul dintre modelele pe care se bazează o ședință clasică de coaching. În momentul în care vă puneți cu adevărat întrebările și alocați un pic de timp încât să obțineți și răspunsurile, veți vedea cum se conturează totul, cum capătă claritate lucrurile în mintea voastră și așa veți putea să faceți într-adevăr și partea de acțiune. Atunci luăm deciziile, fiindcă nu este o singură decizie. Prima decizie, într-adevăr, să transformăm acel vis în realitate, să nu mai visăm și doar atât. Dar este doar primul pas, că apoi trecem spre acțiune. Când faci acțiune, țineți minte ce discutam ieri. Orice feedback, orice rezultat nu este un eșec. Este un feedback în funcție de care noi vom reconfigura întregul plan de acțiune și așa mergem până când lucrurile devin realitate. Eu mă bucur că v-am avut și astăzi alături de mine. Vă mulțumesc tuturor celor care ați fost alături de mine chiar și în live. Îți mulțumesc Florentina, Alexa, Alina, Elena. Este o minune să văd că oamenii chiar au luat decizia. Este o decizie și aceasta, să participi la live astfel încât tu să ții informația, să fii acolo, să iei energia și să treci la acțiune. Este tot o decizie și vă sunt recunoscătoare din tot sufletul. Dacă pentru voi lucrurile acestea fac sens și vă ajută, haideți să ajutăm cât mai mulți oameni. Dați și voi mai departe această informație și să vedem lucrurile cum se transformă. Vă mulțumesc încă o dată și vă doresc să aveți parte doar de momente din acelea de aha, în momentul în care vă veți pune aceste întrebări și să vedeți într-adevăr și să simțiți acea claritate în fiecare celulă. Până mâine, stay safe și să ne vedem cu drag. Ciao!